Start recording. Bun. Deci, băieți, fete, vreau să vă spun de ce să nu vă luați versiunea de bază, adică cu 8 GB memorie RAM. După cum vedeți, am 24, pentru că cu doar astea deschise e pe 13 GB. Da? Intrăm pe treaba asta cu test. Mă înțelegeți? Îl ținem și pe ăsta. Ieși afară. Deja 15 GB. Aici și bulangiu, stai aici. Așa. Să-l fac pe ăsta mai mititel. Înțelegeți? Așa. Și dacă, de exemplu, cred că cum o să fiți majoritatea cum sunt și eu, tutorial într-o parte, exercițiu în partea aia altă. Și te uiți și la un vegetat, 4K, frumos, 5200 și vrei să faci tu chestii. Punem un d-ăsta. Simplu și drăguț. Aici sunt astea de freci. Să fie pe placul dumitale. Mai așa, mai așa. This is nice. Și aici e unghiul. Să fie cât mai că puțin coalea. Pare destul de cum ar fi, așa ar fi, ia să vedem. Și da, nice. Ăsta e efectul de Light Ray din DaVinci 18.5, ăla Mocha, că suntem săraci. Și 15.85. Deci nici 16 giga nu ți-ar da liniște, zic eu. Și de asta am ales 24, pentru că până la 24 mai, și vorba aia, mai degrabă să ai mai mult decât mai puțin. Că ăsta e român, da, în fine. Și da, totul merge ok, 25, că atât ai tras. Și na, CPU 28, 69, lejereanu, vă zgârciți la RAM. Nu vă zgârciți la RAM pentru că o să vă ajute mai mult. Și dacă intrăm la storage, ăsta puteți să-l rezolvați simplu și ușor cu un hard extern, M2, un enclosure și în 500 de lei v-ați luat un tera foarte rapid cu care să vă faceți treaba. Dar per total, uitați, pentru ce fac eu aici, nimic fancy, 16 giga. Dar da, sper că v-a ajutat clipul ăsta să luați o decizie corectă și respectabilă pentru bănuții voștri. Că na, dacă ați muncit de aici și prin piele, cum am făcut și eu, să strângeți bani pentru echipament dintre ăsta, nu ar fi deloc drăguț să fiți dezamăgiți.